Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de a începe. Vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Revin astăzi alături de voi pentru a doua oară, pentru că ieri nu am avut posibilitatea să încarc clipul pe internet. După cum bine știți, în jurul casei mele se produc niște lucrări și din greșeală a fost afectat cablul de internet din tot blocul în care locuiesc. În consecință, nu am putut încărca clipul, nu l-ați putut viziona aseară. Astăzi veți avea două clipuri. Luați de aici informațiile cu care rezonați voi, ceea ce simțiți că vă ajută. Să vedem ce ne aduce perioada următoare, indiferent de momentul în care accesați voi clipul. Ne uităm la vibrația numerelor 11 și 12 prin perspectiva cheilor genelor, lumină, obscuritate, idealism sau puritate, discriminare, orgoliu și vanitate. Este o perioadă în care indicat ar fi pentru toată lumea să fim vigilenți și să vedem unde suntem subiectivi. Pentru că ne putem schimba părerea, ne putem eleva la nivel de conștiință, la nivel de intelect, gândurile sau opiniile. De ce spun aceste lucruri? Pentru că 11 este și justiția, 12 este și spânzuratul. Putem lua niște decizii corecte, dar din echilibru. Lăsând la o parte sau deoparte orgoliul nostru, părerile noastre personale și raportându-ne obiectiv la situațiile cu care poate ne confruntăm, la ideile pe care le avem sau la discuțiile pe care dorim să le purtăm. Aliniați la o frecvență înaltă a purității, empatici fiind, putem vedea exact despre ce este vorba în contextul care ne frământă pe noi în acest moment prezent. Pot fi situații care să te treacă de la o stare la alta, pentru că avem și destul de multă tensiune la nivel astrologic, însă lucrurile se vor liniști din ce în ce mai mult când Marte va ieși din rac, de aici de unde ne-a tot provocat stări emoționale amplificate. Este important în vremurile pe care le trăim să ajungem la un nivel de autocunoaștere dezvoltat, complex, pentru a ști ce decizii să luăm în perioada ce urmează. Așadar, o situație care se poate corecta. Dacă te regăsești într-un blocaj, încearcă să vezi soluția prin care poți să ieși de acolo, schimbă-ți perspectiva, te poți răzgândi pe de altă parte în anumite privințe, dar este o situație sau este o perioadă în care, în mod evident, te poți eleva, poți deveni mai bun decât ești, poți face mai bine de atât. Pot fi și situații în care te întâlnești cu oameni care pur și simplu văd negru în fața ochilor și nici nu acceptă ajutor din partea ta sau o părere într-un anume context. Rămâi în echilibru, nu poți schimba pe nimeni, te poți schimba doar pe tine, iar asta este fantastic. Unicitatea ta, faptul că ești special, numărul 52, iar aici îl avem pe 7 în mod evident, care se formează fie din 5 și din 2, fie din 3 și din 4. Ce ne spune această zi? Ești special și tu singur ai la îndemână toată cunoașterea necesară să rezolvi anumite lucruri. Pe de altă parte, poate fi o situație pe care tu o vezi specială, un om pe care tu îl vezi special, dar să știi că îl vezi special și unic în felul său din cauza atașamentului sau din pricina atașamentului pe care îl ai față de acel om. Subiectivismul. Încearcă să vezi totul obiectiv în această perioadă și vei vedea cum lucrurile se descurcă și se așează de la sine. Apar soluțiile potrivite. Poate fi vorba și despre cineva care te vede pe tine special în această zi sau ai niște calități deosebite pe care le poți folosi. Talentul tău nativ, talentul tău, unicitatea ta poate fi astăzi folosită, creativitatea ta poate fi astăzi la maximum amplificată pentru ca tu să reușești ceva anume. Și chakra inimii. Numărul 4. Să îți controlezi emoțiile. De ce? Pentru că avem un număr 4 care aduce în discuție arcana împăratul. Este energie masculină. Poate fi vorba despre o discuție cu un superior, cu șeful, pentru că a fi șef este energie masculină. Poate fi vorba despre
îmblânzirea unei bestii, despre o situație care se relaxează puțin. Poate fi vorba despre o relaxare musculară, despre o viață mai relaxată, despre o zi mai relaxată, sau poate fi vorba despre a conștientiza tu cât ești de special și despre faptul că ai un atașament față de cineva anume care nu te vede pe tine așa cum ești tu. Sau poate te vede. Astăzi cineva îți spune cât de special ești, cât de minunat ești. Ancora, o zi de echilibru. Avem 9, feminitate. 9 este un număr al feminității și numărul 8. Anul trecut și anul acesta, situații care se relaxează, poate ați început ceva anul trecut și în acest an vă veți găsi starea de echilibru, drumul, calmul, să faceți anumite lucruri. Niște proiecte care acum se pot concretiza, se pot încheia niște situații complicate din viața voastră, o perioadă de așteptare. Este un an pentru concluzii pentru toată lumea. Uite, poate ești o persoană foarte emoțională și ai emoții din acelea care te copleșesc. În acest moment poți conștientiza cât de puternic ești și că nu datorezi nimic nimănui, că nu trebuie să te lași influența de părerea celorlalți despre tine. Este vorba și despre voința aici, voința să direcționezi energia corect, dar fără atașamente către ceea ce îți dorești. Voință. Poate fi și ceva de genul cineva te vrea în viața sa pentru că ești special. Iar aici avem starea de prezență, un răspuns rapid. Aștepți cu sufletul la gură o soluție, aștepți un deznodământ acolo unde tu ai fost foarte implicat, un lucru pe care ți-l dorești, care este de reală importanță pentru tine și această perioadă vine cu nectarul fericirii pentru tine, vine cu o soluție optimă. Uite, aici avem cuvântul lumină, iar numărul 11 am spus că înseamnă fie obscuritate, fie lumină, dar și idealism. Pentru tine în această perioadă lucrurile se vor așeza așa cum îți este cel mai potrivit pentru ca tu să fii în siguranță, pentru ca tu să poți continua. Și atunci când înțelegi într-o formă foarte înțeleaptă aceste lucruri, te relaxezi. Poate fi un ajutor din partea cuiva. Poți conștientiza că ai pe cine să te bazezi în caz de nevoie. O anume persoană îți oferă sprijin. O zi drăguță. Să vedem mai departe. Voi încerca să parcurg această emisiune puțin mai accelerat, pentru că pe lângă haosul acesta, să spunem controlat, ce m-a înconjurat în ultima perioadă, am și niște treburi personale de rezolvat, dar le rezolvăm pe toate. Uite, în zona de relații, dacă îți schimbi punctul de vedere și viziunea despre relații și despre viață și încerci să vezi binele în orice situație, vei vedea că bine vei atrage. Este o situație care se relaxează. În primul rând, la nivel sufletesc, este o perioadă în care te vei simți mai relaxat, mai mulțumit. Poate tu, cu tine, ai o stare bună și în această perioadă nu mai ai niciun fel de așteptare de la ceilalți. Poate fi vorba despre tăcerea cuiva care se încheie, despre un rezultat, despre a auzi în sfârșit ceea ce ți-ai dorit. Poate fi vorba despre o conversație care acum are loc. Poate fi vorba despre faptul că îndrăznești să faci ceva sau este un feeling pe care îl ai. Te poartă cum ar veni intuiția către locul potrivit pentru a putea declanșa un potențial prin care să întâlnești pe cineva. Pentru aceia dintre voi care sunteți în relații deja formate, aveți nevoie de o excursie și de o apropiere a familiei, mai ales dacă aveți copii sau dacă, să spunem, anxietatea și stresul vostru zilnic are la bază educația copiilor, relația cu copiii sau problemele, provocările pe care le au ai voștri copii. Își vor reveni lucrurile puțin la normal. Aici este vorba pentru unii dintre voi și despre o excursie, pentru alții dintre voi și despre un conflict de autodevalorizare. Aceste conflicte de autodevalorizare
pot veni cu simptome precum sau cu afecțiuni medicale, să le spunem așa, precum boală parodontală, osteoporoză, inflamații ale sistemului osos, dureri de coloană. Aveți grijă la gândurile voastre și încercați să vă eliberați, să puneți lumină acolo unde vă doare. Un cuvânt dulce, o vorbă bună. Această zi este despre o vorbă bună și despre faptul că cineva te vede special sau poate fi pentru unii dintre voi o zi specială în care se întâmplă ceva care este de bun augur pentru voi, care vă încarcă energetic. Cineva îți poate spune, tu ești omul potrivit pentru mine. Este o eliberare de stres, o relaxare. Poate fi ea și mentală și fizică. Steaua și 6 de cupe. O revenire, o relaxare, armonie. Te îndrepți către următoarele zile după această zi în care urmărește misiunea, de relaxare, de revenire, de sărbătoare. Poate fi și o concretizare, poate fi și o soluție, poate fi și un deznodământ, pot fi și scuzele cuiva aici față de tine, poate fi o împăcare, dar toate aceste acțiuni au la bază eliberarea de frică. Frica este cel mai mare inamic. O călătorie, iată, care poate fi o acțiune întreprinsă de cineva. Ai deja toate răspunsurile. Și numărul 34, uite, ești special, vei vedea că lucrurile se aranjează foarte ușor. Avem aici un simbol al peștilor, mai ușor decât te așteptai. Ești precum peștele în apă, tu în elementul tău. Se relaxează lucrurile la nivel de relație pentru tine, chiar și în relația cu ai tăi clienți, chiar și în relația cu ai tăi parteneri. Pentru alții dintre voi poate fi ambiguitatea, o răscruce de drumuri, în contextul în care vă întrebați dacă această relație este stabilă sau nu. Ea este stabilă, dar presupune un stres, iar voi trebuie să vă dați seama acum, sub o formă sau alta, dacă sunteți dispuși să aveți răbdare pentru a elimina stresul din această relație, sau poate fi exact așa, dacă cineva sau ceva vă stresează foarte mult, nu aveți timp de pierdut. Sunteți speciali și meritați bucurie și iubire în această viață. La nivel de plan material, uite și aici lucrurile își revin puțin în perioada ce urmează, poate fi faptul că cineva te ia în considerare, poate fi faptul că tu în acest moment reușești să duci la bun sfârșit o anume sarcină, o anume responsabilitate pe care o ai la locul tău de muncă, poate fi o discuție care implică rețele mari de oameni, un curs la care participă acum mulți oameni, la care te poți înscrie sau pe care tu îl poți preda. Poate fi vorba și despre relația cu băncile, unde poți accesa, să spunem, un credit, însă ideal ar fi în această perioadă să încerci să nu faci mișcări din acestea care implică un termen foarte lung, pentru că viitorul la nivel financiar este destul de incert. Ideea e că vor apărea schimbări la nivel financiar pentru noi toți și singurul lucru la care mă gândesc și mi este la îndemână este vigilența. Poate fi vorba și despre faptul că o anume persoană nu te-a tratat cu egalitate, iar acest lucru în acest moment se schimbă. Vei avea drepturi depline sau drepturi egale cu cineva anume. Este ceva ce ai de împărțit cu cineva. Stai liniștit că ceea ce este al tău este pus deoparte. Vei reuși să echilibrezi lucrurile. Asul de monede. Obții ceea ce este potrivit pentru tine. Poate fi o ofertă de loc de muncă. Poate fi vorba despre faptul că bați palma cu cineva, negociezi ceva și este bine pentru ambele părți. Și împărăteasa. Poate fi și o creștere. Un argument solid pe care îl ai în acest moment te ajută prin faptul că ești lucid sau prin faptul că nu ești subiectiv, ci din contră obiectiv, să obții niște beneficii. Sunt niște beneficii, sunt niște bani în plus pe care îi poți obține sau poți clarifica o situație. La nivel emoțional,
Energia îți spune în felul următor. Ești cumva prăbușit și într-o frecvență care duce către autosabotaj. Tristețe, neputință, deznădejde, autosabotaj, din care indicat ar fi să ieși, pentru că lucrurile se ameliorează. Poate te apasă refuzul cuiva, respingerea cuiva, faptul că tu în acest moment te consideri nevăzut sau lipsa de creativitate. Pentru unii dintre voi poate fi inclusiv un conflict pe zona de sexualitate aici, care sigur că vă împiedică și în zona creativității, pentru că nu puteți da naștere unor lucruri noi. Poate fi vorba și despre faptul că poate aveți migrene astăzi, vă simțiți răciți, poate fi vreo viroză, ceva de genul acesta, a voastră sau a cuiva drag, sau poate fi vorba despre un regret. Acest personaj indică tinerețea și copilăria. Nu vă mai uitați în trecut, a fost altă energie, au fost alte timpuri. Uitați-vă către acest moment prezent și ce puteți face pentru a schimba viitorul, pentru că îl puteți îmbunătăți. Aici este cineva care nu te ascultă sau nu te-a ascultat, poate fi acest gen de frământare pe care o aveți în acest moment, însă veți vedea că totuși cuvintele voastre au un ecou. Există o soluție, cedezi și tu, cedează și altcineva sau mai lasă de la tine, pentru că vei vedea, soluția este optimă. Regina de monede. Este o energie maternă aici sau poate fi ceva legat de planul financiar, unde ai niște provocări pe parcursul acestor zile, dar pentru care vei găsi o soluție. Te descurci și lumea ajunge acolo unde îți dorești. Ziua aceasta aduce o clarificare majoră, care are legătură cu un aspect foarte important al vieții tale și poate aduce și o soluție pentru starea ta de sănătate, o ameliorare în acest sens. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, este o energie melancolică, este cumva un regret care implică niște lucruri, sigur că da, din trecut. Poate fi vorba despre regrete care au legătură cu viața, cu profesia, cu niște lucruri care au implicat rutina voastră, niște schimbări pe care le-ați făcut sau nu. Însă, energia vă spune să vă relaxați, pentru că nu putem schimba trecutul decât mental, prin a ne schimba perspectiva, pentru a putea iniția ceva nou. Trasează-ți o nouă intenție. Intenția ta cea nouă te poate duce, uite aici avem faetonul, către stabilitate, către un mediu sigur în care tu să evoluezi. Aici avem un profesor, un sfat bun din partea cuiva sau experiența ta de viață care te ajută acum să îți schimbi percepția, să faci niște lucruri diferit. Poate fi vorba și despre faptul că obțineți o programare undeva, stați de vorbă cu un om care este avizat într-un domeniu, faceți o călătorie sau veți obține o audiență undeva, iar acel om vă poate sfătui, vă poate ajuta. Aici îl avem pe Moș Crăciun și norocul, un cadou, o șansă, o eliberare. Vă surâde norocul, veți vedea că există o soluție la ceea ce vă apasă în acest moment prezent. Continuă să faci ceea ce faci, continuă să te concentrezi pe ceea ce poți face tu acum, pentru că te vei liniști. Sistemul tău nervos se va calma și vei vedea mai limpede situația. Pentru unii dintre voi este o perioadă în care puteți înfrumuseța ceva. Dar apăsați sunteți de niște amintiri sau poate astăzi apare cineva din trecut care vă reamintește anumite lucruri. Vă vedeți cu un prieten drag, un prieten vechi. Această întâlnire, această interacțiune are un rol important pentru evoluția voastră sau pentru următorii pași pe care îi aveți de făcut. Aveți de făcut o deplasare sau uite, este Marte care ne duce pe alea amintirilor, dar de unde astăzi înțelegem niște lucruri foarte importante. Sau poate faceți o vizită în casa, la casa părintească, vă vedeți cu familia
și se repară ceva în frecvența voastră, în informația din câmpul vostru energo-informațional. Și acum veți ști, aveți toate uneltele necesare, dar principala unealtă în această viață este intuiția, căci ea ne poartă către soluția optimă. Mai poate fi vorba și despre faptul că, așa cum am spus în clipul pe care l-am postat anterior, există o tendință de manipulare. Atenție la aceste lucruri, veți vedea dacă cineva încearcă să folosească în avantajul propriu o situație sau nu. Inițialele sunt Z, O și U. Poate fi pentru unii dintre voi o situație care se schimbă, o ieșire din rutină, din uzual, din ceea ce faceți voi în mod recurent. Un argument sclipitor care vă ajută să câștigați o dezbatere. Poate fi pentru alții dintre voi. Aveți încredere că puteți să o luați de la început sau că mai puteți încerca o dată sau că mai există șanse. Nu este nimic definitiv, totul este fluid. În această lume în care trăim, nimic nu este scris și bătut în cuie. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!